Și Rafa mâncă. Da, sau de ce vorbește? Strigă, hai la lui Beniță. Unde-i tata? Ce-ți aduce tata? Și mai ce? Și mai ce? Zi, te iubesc, mama? Mama? Te iubesc, tata? Uite-te la Beni acolo. Și pe cine iubești tu? Zia, uite-te la Beni și zi te Zicea iubesc. mama. Mama. Păi așa la mama. Păi nana, mama. Zi nana, mama. Papa? Uite că a terminat. Bravo. Nu blochează, mă. Dar mâncă încet. Da. Apare mașina. Lasă mâncă. Lasă-l să mănânce cât pe mâncat. M-am săturat eu ca să înghești până să vin. Zic, hai la Beni. Hai la bar. Hai la bar. Vorbește acolo, vorbește cu mama la telefon. Zi tata, te iubesc. Mama. Zi ceau, mama. Mama. Ce faci tu la Oliță? La cine mâncă? Cine mâncă cârnațul? Și cine mai mâța? Cum face mâța? Și câinele Bobby cum face? Unde merge Buna la lucru cu autobuzul? Mai asta și gata. Mai asta. Marcus, unde merge Buna? Cu cine? Așa. Fă așa. Ceau, tata. Ceau, mama. Te iubesc? Și vreau bani. Da. Zi mult. De bicicleta. Cine te care cu bicicleta? Cine te care cu bicicleta? Miți? Pe cine iubești tu? Cine-i mama? Și tata? O iubesc? O iubesc? Unde faci tu caca? La Oliță? Da? Ce-ți dă Buna să mânci? Bomboane? Zi tata, nu mai am bomboane. Dă-mi. Ia tu. Mânica cu tot. Ade! Să iei așa la Hai, ce față, are pe bine, Benică. Da. Filmează, ia filmează cu mâța. Să-i le trimită. Cine e la Bobby? Unde e Bobicu? Bă, nu-l pupa, că nu-i voie. Nu-l pupa pe gură. Marcus, urcă-te călare pe acolo. Urcă-te călare pe el. Urcă-te pe el și călărește-l. Hai, urcă-te. Urcă-te pe el. Urcă-te pe el.